Salutare toată lumea! Acum o să vă arăt un video cu Euro Truck Drifting Simulator. Am și stand-off, o să fac și videoclipuri aici. Am un Volvo. Trebuie să o mergem în Bordeaux. Trebuie să ducem niște butoaie. Mă urc cu tirul pe casă. Doar că eu filmez în joc. Aoleu, mi se urcă remorca pe acoperișul ăla. Ce-o fi? Șmecher. Am 134.000. Am un tir Volvo cu 8 axe. 8, adică axele sunt cu câte cauciucuri poți pune pe ea. Așa, aici trebuie să semnalizăm dreapta. Nu o să fac un vlog lung ca să vă plictisiți, o să conduc până să văd cât am de condus. Poate conduc până în orașul, până la destinație, că nu e mult de mers, vreo 100 și ceva de kilometri. Mai ales că mi-am dezactivat vitezometrul ăla de limită. Și o să vă pun și canalul surorii mele în descriere. Abonați-vă, vă rog, și la canalul meu și canalul ei. Și sper că vă place. Nu știu cum se pun buton de alătură-te, dar dacă o să aflu, o să pun și poate vă alăturați. Acolo vă pun toate jocurile pe care le filmez, Car Parking, vi le spun și acum, Car Parking, Euro Truck, simulator, Euro Truck Drifting Simulator, ce mă joc eu, Stand-off 2, FS16, mă rog și un joc, am și un joc cu patrulei, dar ăla nu e multiplayer. Scrieți în comentarii dacă vreți să mă joc împreună cu voi un joc dintre ele. Următorul vlog vă spun de acum că o să fie nu cu Euro Truck Drifting Simulator, o să fie cu Stand-off 2. M-am băgat aici să dorm, că trebuie să dorm, că altfel dacă te oprește poliția îți dă amendă de somn. În realitate nu e așa, îți dă amendă de card, dar că știu că lucrează tatăl meu pe șofer de camion. Ia uite, dacă acum era de somn, mi-era înainte și mă opri și acum mă opri poliția, îmi dă de amendă. What? Nu înțeleg de ce îmi dă de amendă, dar dă-l mai bine. Dar nu e mult pentru mine. Că oricum iau 1000 pe cursa asta. Apare acolo Maria Disconnect. Când m-am jucat cu sora mea jocul ăsta și a ieșit și am rămas așa. Pe acela că rămas în salvat, că nu știu să iasă din fișiere. Așa e, un camion prinde 90, dar eu îmi dezactivat din setări de la joc să nu am limită și de aia prinde 100. Arătură! 123 la oră. Hai că vă mai conduc un pic ca să nu vă plictisiți și mai conduc un pic, nu vă plictisiți.
Da, cred că a ajuns aici. Cred că am ajuns aici. Da, cred că am ajuns. Tot asta au ascultării. Dar stai că mi-au copyright. Stai că, dă-mi ce că mi-au copyright. Dă-mi ce că mi-au copyright. Nu, și tu dă-mi ce că mi-au copyright. Nu. Nu. Vezi că și tu ții copyright. Vezi că și tu ții copyright. Că într-un fel YouTube-ul dă un fel de bani și nu mai ai voie să faci YouTube. Mai încet. Da, haideți că am ajuns să parchez. Acum ajung la destinație. Hai, tăticule! E grea și viața de șofer. Haideți că acum ajungem la destinație. What? Parcă... Ce? What? Ce? Și asta am văzut că e radarul ăla și n-am închis la un moment dat. Haideți că trag și aici pe dreapta, închid vlogul. Ca să nu vă plictisiți, oricum. Mă jucai o grămadă Euro Truck Driving Simulator și mă cam plictisi. Și nu vreau să vă plictisești pe voi, de aceea trag aici pe dreapta. Că îmi dă de loading map din cauza că da, să se ducă loading-ul map-ul și închid vlogul. V-am salutat cu Volvo-ul meu la fel, steagurile României. V-am pupat. La revedere! Aici acum Daria Tai.